Bună ziua! Să trăiți! Căprioara mea primiți? Primim. Da, joacă! Care știe să joace de frică, dar e de frică n-a jucat. Dar cum folosește asta? Da, joacă! Barba ei lățoasă, o vine să intri în casă. Dă-ne drumul gazdă în casă, că afară plouă de varsă. Și ne pică picurele de pe gazduri din ele. Gazdă, dacă nu ne crezi, ieși afară și o să vezi. Dacă o să ieși afară, să nu ieși cu mâna goală, să ieși cu cărnață în poală și cu zinul săpțoară. Da, să-i tăiem la sărbători. Da, joacă! Capriar de iubit. Capra mea din Spania am adus-o cu sania și-am trecut-o prin Galați, o mâncat numai cărnați. Și am adus-o la Sculeni, mănâncă numai strujeni. Dar... Capra noastră nu mai sare. O și-o pățit, mai și-o vede capra ta. Dar și nu vezi, o lojit. Stai binișor, ți-o de o checă cineva, am să o descânt eu, să o ie ca cu mâna. Gadule, chistreche, te descântă baba, stanca bragoveanca, cu lengura, cu dință, cu gustura, să-ți curăță Dumnezeu limba și gura, să-și fie curată și luminată, ca o căpățână de cal uscată. Fugi de ochii de idiot, fugi de ochii de idiot, valeu și-am făcut. Fuziști, mai rău ai făcut. Domn doctor! Dar s-a întâmplat, mă, șobiene? Capra mea căprioară, care dă lapte cu oala, câte o oală și jumate, astă seară vrea să moară. Nu știu, fă ce vrei, nu mai pune-mi capra pe picioare, că-i mor copiii de foame. Apoi, măi, șobiene, eu îți spun că proastă picioare, dar tu știi când s-o alea
căpri pe lângă căpri. Dar eu vin căpri, băi! De vânzare țica proastă, măi, și vin. De vânzare. Și cât șefi dânsa? Da, cât crezi, mă, da, faci. 100 de lei. Nu, nici de cum. A fost doctor, a vaccinat-o, e bună de lapte, ungi și lână. Vezi tu, că așa capră găsești numai la sculei. Dar eu zic ca să nu ne târguim prea mult, dar nici pe a ta, dar nici pe a ne, 1 leu să bate în pat. Într-o vaie mare adâncă, lupul capra ne-o mănâncă. Am cătat-o cu sărnicul, i-am găsit numai buricul. Am cătat-o cu lumânarea, i-am găsit numai spinarea. Doi jocuri! Facem suflet, facem foc!
mergeam la altă casă. Dar... Thank you.